Salutare tuturor! În clipul de astăzi vă arăt cum să resetați serviciul de ulei la gama Audi. În momentul de față avem un Audi A7 din 2013. Pentru început punem contactul. Deci dacă vă apare acest text cu Service Duo, asta înseamnă că mașina vă informează că trebuie să faceți schimbul de ulei. Haideți să vă arăt unde apare, în câți kilometri trebuie să faceți schimbul de ulei și de unde puteți să resetați serviciul de ulei. Pentru început intrăm în meniu, apoi ne ducem la car prin rotirea acestui joystick. Să intrăm în car, apoi ne ducem la car system, apăsăm aici, apoi ne ducem la servicing check, apoi ne ducem la service interval și aici va apare exact în câți kilometri trebuie să faceți schimbul de ulei. Eu abia am făcut schimbul de ulei și mi-apare în 14.900 de kilometri sau 364 de zile. Apoi dați în jos și dați reset oil interval. Și voi trebuie să apăsați yes ca să resetați. Și această cheie și cu acest text nu va dispărea doar dacă puneți testerul. Cam acesta a fost clipul. V-am pupat și pe data viitoare.